Bună seara și bine v-am regăsit! Sunt Teodora Săcălean, iar pentru următoare aproximativ 60 de minute voi fi gazda dumneavoastră. Campania M9 TV, Fii Supererou, continuă. De această dată avem invitați mai speciali, iar când spun mai speciali, la fel cum sunt toți invitații, e colegul meu de asociație, e unul dintre colegii mei din asociația AUMEL, și avem două cadre didactice care ne vor arăta importanța voluntariatului și implicarea copiilor prin educare în această lume a actelor de caritate. Așadar, bună seara și bine ați venit la noi! Bună seara! Bine v-am găsit! Știu că unii dintre dumneavoastră se află pentru prima dată la noi și prima dată la TV. Domnul doctor Nicoară Cristian, președinte AUMEL. Bună seara, bine v-am găsit! Bine ați venit, domnul doctor! De data aceasta voi fi eu ca și gazdă. Este onoare, din nou! Doamna profesor director Antoaneta, de la Hagău, scuze că o spun cu emoție, să nu încurc, directorul Școlii Gimnaziale Ion Vlăduțiu Ludoș, domnul director profesor Ciuca, Claudiu și Corneliu, director la Liceul Tehnologic Mărunt din Ludoș. Am intrat așa cu o notă de veselie, am intrat cu o notă de optimism în studio, încât avem cu toți emoții și ne-am împărtășit această stare de bine. Discutăm despre voluntariat, iar în momentul în care discutăm de voluntariat, inevitabil discutăm de educație. În prezent, în România, copiii, adolescenții, respectiv adulții, percep diferit noțiunea aceasta. Discutăm, printre altele, despre asociații, despre supereroi. Iar dumneavoastră, cu toții care sunteți prezenți, sunteți supereroi prin tot ceea ce ați reușit să faceți în micuța comunitate din Luduș. Și cu mândrie o spun că sunt ludușancă, fără nicio modestie. Începem cu Asociația pentru Urgențe Medicale Luduș, despre care, printre altele, subiectul principal vom discuta în seara aceasta. Da. Cristi. Venind spre Târgu Mureș, am discutat cu doamna și domnul director despre lansarea care a avut loc în 2019 și am avut surpriza, nu mai știam, eu știu că domnul director a fost, dar nu mai țin aminte că doamna director a fost acolo și se pare că proiectul asociației a avut răsune de pe atunci, pentru că în anul următor, când a apărut ideea de campanie de mărțișoare, a fost și prima activitate când s-au mobilizat toate școlile. Iar anul ăsta a fost ceva care a depășit absolut orice fel de așteptare din partea noastră ca realizare, ca implicare, ca răsunet în comunitatea ceea ce s-a întâmplat acolo. Ne onorează, ne bucură și suntem fericiți că putem să facem diferența, cum e sloganul asociației, în ceea ce privește calitatea actului medical făcut împreună cu supereroii noștri mai mici din școlile generale, respectiv de la liceu. Ne onorează, ne bucură, suntem fericiți că avem asemenea parteneri și sperăm să facem proiecte frumoase și bune în continuare alături de ei, că sunt cumva, să zicem așa, lotul de viitori supereroi și adulți, la un moment dat, în momentul în care ei își dezvoltă asemenea abilități de a-și pune în valoare toate calitățile din toate punctele de vedere. Ca să le transmitem celor care nu sunt din Luduș sau care nu au auzit foarte multe despre proiectele AUMEL, o să spun că valoarea aproximativă a donațiilor a fost de 450.000 de lei, peste 450.000 de lei. La ora asta, din 2019, 27 noiembrie, am făcut un calcul ieri și ajungeam undeva la 472.000 și nu mai știu. Orice caz, este o sumă fantastică, n-am sperat să adunăm 250.000 de lei, dar am ajuns la 470. Se vede că oamenii din Luduș și comunitatea sunt sensibili la ceea ce încercăm să facem cu ceea ce ei ne încredințează și modul în care ei vor să facă un bine pentru ei, până la urmă, că noi vrem să credem că suntem un catalizator prin care resursele venite de la populație merg înapoi spre populație printr-o calitate mai bună a actului medical făcută prin intermediul asociației.
practic bănuții care ei îi dau, ludușenii, da, se întorc prin... Prin produse, înapoi la spital și respectiv la momentul în care dânsii se află pe un pat de spital, indiferent că e urgența, că de acolo am pornit, sau se află într-o altă secție care a avut nevoie de, ce știu, un aparat, o resursă pe vremea pandemiei, de tot felul de mijloace de protecție. A fost o provocare frumoasă și este în continuare. O să revenim la date tehnice. Doamna director, încă o dată vă mulțumesc că ne onorați cu invitația. Cum a fost activitatea aceasta în care s-au implicat copilașii de 8 martie? Și eu vreau să vă mulțumesc pentru invitație. Am răspuns cu drag și iată mă aflu aici alături de colegii mei, de domnul doctor, de domnul director. Invitația am primit-o cu foarte scurt timp înainte de demararea acestei acțiuni și am răspuns imediat aceste invitații, trebuie să o spun cu emoție, pentru că nu credeam că vom reuși să ne mobilizăm, să răspundem cu brio acestei provocări. Ideea a fost că toți colegii mei s-au implicat exemplar. Doamnele învățătoare, doamnele profesor pentru învățământul primar în special, pentru că noi acolo ne-am adresat, gândindu-ne că poate cei mai mici dintre elevii noștri așteaptă cu nerăbdare să se implice într-un astfel de proiect. Și așa a și fost, pentru că probabil timpul pandemiei și timpul în care copiii noștri au fost izolați, au fost așezați în fața monitoarelor și învățământul s-a desfășurat în online, și-a spus cuvântul nevoia de implicare, nevoia de socializare, nevoia de acțiune. Și atunci copiii au fost prezenți cu toate forțele lor. Alături de ei au fost prezenți părinții lor, colegii mei, cadrele didactice, și pentru asta vreau să le mulțumesc. Au dat dovadă de o energie deosebită. Au participat la acest proiect un număr de aproximativ 400 de copii. Au fost implicați copii din clasele primare, începând cu clasele pregătitoare. Cadre didactice, este vorba de aproximativ 13-14 clase care s-au implicat și alături de ei au fost și copii din ciclul gimnazial, alături de profesoara lor de educație plastică. Deci, cu mânuțele lor mici au creat niște bijuterii, niște simboluri ale vieții, pentru că le asociem cu primăvara, aceste mărțișoare, care s-au vândut imediat și pentru noi satisfacția este imensă, este enormă. Ne bucurăm că putem să sădim în sufletul celor mai mici elevi ai orașului nostru dorința de a face bine, dorința de a se implica la nivel comunitar. Este important să avem alături pe elevii noștri, pe colegii noștri, pe părinții lor. A fost așa un spirit al unității care s-a manifestat plenar, aș spune eu, și pe noi ne-a umplut de bucurie. Domnule director, cum se vede această activitate de voluntariat prin ochii adolescenților? Cum să vă spun? Adolescenții, de fapt elevii în general, cred că încă nu este suficient de dezvoltat cultura voluntariatului. Dar mai ales acum implicarea cu Asociația de Urgențe Medicale Luduș, i-a determinat să fie mai entuziaști. De ce? Au spus în felul următor. Suntem și noi părticică la acest program pe care îl dezvoltă Spitalul Luduș și facem parte din proiectul prin care salvăm vieți și vindecăm oameni. Și atunci ne-am trezit, vă spun sincer, cu o dorință de a participa atât de mare încât sâmbăta, duminica, după amiaza, ceea ce este foarte greu pe elevi să-i determinăm să participe la programe extrașcolare dacă nu-și doresc cu adevărat. Zile întregi au perindat orașul cu oferta lor și au primit în schimb ceea ce se așteptau. Acum mă gândesc așa la acest proiect. Așteptau remunerație? Nu. Rezultatele lor, pentru munca lor, nu banii neapărat, dar au venit și a fost și bine remunerat, se pare. Ne va spune domnul doctor legat de cifre.
Acum, gândindu-ne la educație și la sănătate, ce poate fi mai important decât un om educat și sănătos? Și asta încercăm să facem, cred, la Ludu, și educație de calitate, sănătoasă, și servicii medicale pe măsură. Acum, sperăm că vor fi implicați și mai mulți elevi. La liceu au fost implicați în jur de peste 600 de elevi cu diriginții și în centrul acestei activități a fost colega mea, profesoara de limba română, Mirela Cozma. Îi mulțumesc foarte mult pentru că ea s-a implicat în acest program, știe și domnul doctor, au colaborat foarte mult și au reușit să-i determine pe elevi și numai pe elevi. Și părinții au participat în acest program. Și ce este mai important, chiar discutam la venire pe drum, că să nu-i spunem publicitate, nu e frumos să asociem publicitatea cu școala, să-i spunem informare. Prin intermediul elevilor se face o informare la nivelul comunității, că nu este mare comunitatea noastră, fiecare elev are părinți, are bunici, are frați, surori, prieteni și împărtășesc împreună acest fenomen și oamenii e posibil să implice mai mult în susținerea asociației. Puțin câte puțin și facem mult. Da. Și împreună facem diferența, așa cum e deviza asociației, a UMLE. Încerc să rămân pe partea aceasta a moderatorului TV și o să te las pe tine să... O să-ți adresez eu întrebări. Cum a fost 8 martie pentru tine după acest eveniment? Ca și sentiment. După ce o să discutăm despre 8 martie sau tot evenimentul de la 1 până în 8 și după ca și rezultate? Cum te-ai simțit tu aflând rezultatele din primele 3 zile, după aceea o să discutăm despre partea a doua a emisiunii. Da, avem să ne prezentăm la un post de radio să povestim despre acest eveniment, cumva să-i facem reclamă. Atunci deja eram impresionați de rezultate. Eu, așa, într-o părere modestă, aveam o idee, măi, cam atâția bani ar trebui să cumpărăm un anume aparat de, se numește Point of Care de laborator. Dar după ce s-a terminat evenimentul, era copleșitul, ne-a venit să credem ce putem face cu toate resursele respective. Și nu doar că am reușit să realizăm proiectul respectiv, am mai reușit să mai cumpărăm încă două... Dezvoltăm în partea a doua emisiunii. Da. Oricum, ideea, să răspund punctual la întrebarea ta, este că a fost copleșitor, a fost înălțător, a fost frumos, ca o renaștere după, cum de colțul ierbii, când te bucuri că reînvie viață. Cumva așa, era în acest trend ascendent al naturii care renaște și a omului care, după cum a spus doamna director, parcă renaște după perioada asta de izolare, dar renaște frumos, renaște cu lucruri, cu bucurie, cu lucruri frumoase, cu lucruri impresionante. Cam ăsta e sentimentul care m-a animat după eveniment, da. Cum vede voluntariatul doamna Hagău, nu doamna director? Voluntariatul face parte din viețile noastre, ale tuturor, adică mi s-ar părea normal să facă parte, atâta timp cât ești trăitor într-o comunitate umană. Întotdeauna vor exista nevoi, întotdeauna vor exista oameni aflați în nevoie care să aibă nevoie la rândul lor de ajutor și atunci este firesc să vină acest ajutor de undeva și să fie dezinteresat. Ideea de voluntariat este o idee pe care noi o cultivăm. Elevii noștri sunt implicați în acțiuni de voluntariat și au fost implicați de-a lungul timpului, nu doar de când sunt eu director, dar dintotdeauna școala noastră a răspuns da oricăror provocări în sensul acesta. Și evident, avem și desfășurăm în paralel acum, chiar acum, în zilele acestea, pentru că se apropie sărbătoarea sfântă de Paști, desfășurăm un proiect împreună cu Patriarhia Română și cu Biserica Ortodoxă Română. Biserica noastră din oraș a participat și ea, a fost și ea parte la proiectul nostru de voluntariat, cel cu mărțișoarele. De aceea, la rândul nostru, răspundem acum chemării bisericii. Deci, este o emulație, este un răspuns pe care îl oferim cu drag și o participare pe care ne-o dorim să fie dătătoare de speranțe. O să vă întreb și pe dumneavoastră, dar după o scurtă pauză de publicitate. Revenim!